Suntem direct înaintea lui Dumnezeu. Prima întrebare. Asta e. Vrei să mergem în rai? Da. Bun, gata. Ziceți, Mărit să fie, nu? Iată, fiul risipitor credea în Dumnezeu, făcea parte din casa lui Dumnezeu, dar într-o zi a zis, așa să mai stau cu tata, să cânt la stran aici. Mă duc eu în lume să fiu laudat, să fiu apreciat, să dau autografe, să fiu vedetă. Bine, mă înțelege de ce vorbesc așa, pentru că Dumnezeu transmite ceva. Și am plecat în lume. Na, eu n-am vrut să fiu vedetă, s-a întâmplat. Și plecând în lume, deodată am început să fiu vedetă. Dar lumea aceasta m-a stors. Aveam aplauze, dar n-aveam fericire. Aveam bani, dar n-aveam bucurie, n-aveam odihnă. Aveam numele scris pe un afiș, dar nu era numele scris în cer. Eram îmbrăcat într-o ie înflorată, dar nu eram îmbrăcat în haina mântuirii. Mă numeam artist liber profesionist, aveam atestat. Aveam spectacole cu mari artiști. Dar nu aveam numele de copil al lui Dumnezeu. A fost un fiu risipitor, dar Domnul m-a primit. Domnul m-a mântuit mările lui. Fiule risipitor, vino iar la casă. Adoptată mântuitor, ne de ori te așteaptă. Vino iar la casă, fiu plecat prin depărtare, dacă nu e dor de tine, se uite în zare. Plângine te așteaptă, tatăl tău mântuitoare, care cu tatăl trebuie și nu te mai vede. Dumnezeu din cerul se uită spre fii risipitor și așteaptă. Fii plecat în nevărtări, plângi-te sărește. Prin străini nemângăiat, vino nu e bine. Vino iar acasă, fiu plecat în depărtare, dacă nu e dor de tine, se uite în zare. Vino iar te-așteaptă, tatăl tău mântuitoare, dacă fi bune acasă, tatăl tău te iartă. Doamne, mulțumim că Tu ne dai iertare. Mulțumim că ne ierți, Doamne. Fiul de risipitor, ți-e îndurdura vera. Dar acasă, tatăl tău, ți-a dat strafirea. Vino iar acasă, fiu plecat în depărtare. Tatălui e dor de tine, se uită în zare. Plină ce te așteaptă, tatăl tău bătând în poartă, care cu atâta vreme și nu te mai vede. Dumnezeu ne cheamă, Dumnezeu că ne mai așteaptă. O fiule pierdut, tatăl te iubește. Și orice ai fi făcut, nu-ți mai amintește. Vino iar acasă, fiu plecat în depărtare. Tatălui e dor de tine, se uite în zare. Și
te-așteaptă, tatăl tău bătrân în poartă. Ca trecut atâta vreme și nu te mai vede. Vino iar acasă, fiu plecat în depărtare, dacă nu-i dor de tine, se uită în zare. Vino că te așteaptă, tatăl tău bătrân în poartă. Vino, fiule, acasă, tatăl tău te iartă. Slavă Domnului, noi ne cunoaștem foarte bine, el are o muzicalitate aparte, o dulceață frumoasă, extraordinar, știe cum să cânte, când să înceapă, când să termine, când să, mă rog.